Salut și bine v-am găsit la al doilea tutorial de azi. În tutorial trecut v-am arătat cum să descărcați The Sims 3, iar acest tutorial o să vă arăt cum să descărcați Dream League Soccer. Poate unii dintre voi nu vă apare jocul, nici mie nu mi-apare, sau vă apare și scrie dispozitivul dumneavoastră nu este compatibil cu această versiune. Ei bine, ca să puteți să le descărcați, trebuie să intrați pe Google și scrieți Dream League. Stați un pic. Soccer Play. Stați un pic. Play.mob.org. Dați pe prima și intrați, stați un pic. Că se încarcă. Apăsați pe primul. Ok. Se descarcă. Așa. Hai că se descarcă destul de repede. Apăsați pe ele, dați înainte, instalați. Nu știu de ce nu merge de pe Magazine Play, mie. Am Android 4.4.2 și nu merge. Ok, nu contează. Dacă apăsați deschideți, nu știu dacă o să vă scuzați-mă, o să vă apară chestia asta. Și degeaba dați ok că nu merge. Ca să meargă, intrați din nou aici și dați pe a doua. Scuzați-mă că s-au uitat tare. Nu știu ce face așa. Download, așa. Perfect, așteptăm. Ne așteptăm 30 de secunde. Depinde cum merge internetul, mie merge bine. Așa. 50%. Azi m-am gândit să fac 2 tutoriale și să încep de jos să postez gameplay-uri. V-am zis și în tutorial trecut dacă l-ați văzut. Ok. După ce descarcă, dați văzând arhiver, dați la My Favorite, sau depinde, poate să salveze în download sau în alte de-astea foldere. Mie mi se salvează în My Favorite. Apăsați pe Dream League Soccer, Extract, Android, OBB și apăsați aici. Ok. Curățăm și The Sims 3 și Minecraft. Dacă aveți folderele astea în OBB, nu o să vă meargă jocul. Degeaba le descărcați. De asta vă sugerez să verificați dacă le aveți înainte să resedeți jocul. Ok, și acum intrăm în Dream League Soccer și să vedem dacă merge. Ok. Da, merge, vedeți? Ok. Bine, cam asta a fost pentru acest tutorial. Uitați, dacă v-am ajutat cu acest tutorial, să dați un like, să vă abonați și să dați un share dacă vreți, să nu vă oblig. Ok, bye bye. Ok.